Bună seara și bine m-am găsit la un nou episod de LOL. Seara asta ne jucăm cu niște băieți faini. Că moară familia. Nu l-ați lăsat să facă introducere. Lasă-mă că e bine și așa. Hai, prezentați-vă fiecare. Mie mi-e rușine. Iar el e Andrei Rușinatu. Bă, mi-a picat netul, bă. Radu Gamer. Îl avem aici pe Denis, care lucrează la Kaufland. În Bistrița. Băi, poate mă sponsorizează Kaufland. Îmi pui și mie apă, mă, frate, te rog. Ce prost ești, zicea de mine. Băi, măgarule. Transpirăm mai Ce pula mea faci naveta din Bistrița până în Vulcan? Auzi ce prost. El e bilă. Da, bă, El strică e bilă, filmare. mai prost. Asta mă face de râs pe live, bă. Bă, Până Băi, acum bine, nu puteai să pune-te mă mă să întreb. dormi. bine, du-te dracu la muncă, ești prost. Aici se vorbește de jocuri în pula mea, nu te apuci. Bă, ce să pune pe ăsta, pe Gragas? Păi nu ai auzit, am vorbit de Kaufland, eu făcut reclamă proastă la băiatul ăla. Eu? Da, ne-o Butoiu? vorbim, bă. Ce prost e bilă ăsta, elefant. Nefertil. Bă, Dani, Nu e Da, cu mă. sânge. Ai urât vorbești. Băi, Andrei, mă le iau de dau Q și gen mi se pune, stai mă, tu mi care se ești? pun bani. Ăla, bă, pumnul ăla de gheață. Da. Și cum, Frozen Heart. Iceborne Gauntlet. cum, mă? Ăla e în engleză sau în Ăla română? joacă suport cu heal, bă. Nu, Frostfire Gauntlet. Ce vrei să joci? Uite asta. Ăla joacă suport cu heal. Păi cu ce să joc, mă, frate? Nici nu știu cu ce. Stai mă. De ce bătaie la meciul ăsta? Asta presimt și eu. Uite asta, bă, Îl Andrei. aveți pe Dani, mă. Păi da. Care? Bă, Dani, dar e ok să vorbești așa în șoaptă Da, mă, e pentru ok, YouTube? da. Nu e Dacă problemă, nu? Mi-am dat microfonul mai Da, ai dat tare. drumul la filmare. Am dat, da. Dar nu Merge. ai crezut că tragi tu încă o dublă, că Nu, tu mă, stricat ăștia merge. intru. Nu, mă, că e bine așa. Bă, Merge Dani. secundele. Da, Andrei. Dar le dai premii la oameni. Se uită. Nu, mă. Ia Ai uite la giveaway, fiare pe care... Bă, mi-a picat Dacă netul, nu, bă, mă, frate, Pe la bă. 100 de abonați în sus. De atunci Mă încep. auziți, nu? Da, mă, te auzi. Ce pula mea le dai giveaway? Lapte de capră? Da, te pun pe tine. Să le dai prostie. Îți face bine video ăsta, nu-l pui nicăieri. Lapte de cuc. Frate. Bage ciobanii pe blog. Da. Du-l pe țăran la oraș. Bă, dar le zici la oameni. La oamenii de pe vlog cât în timpul iuberește alcoolul. Nu, că nu m-au întrebat. Eu nu te-o întreba, dar trebuie să știi oameni. Lasă. Ce nu știi, nu te apasă. Bă, eu zic să mai faci o dublă, mă, că nu e ok. Lasă, băi. Nu e că am pornit agresiv. Bă, cine-i jungla? Hai, bă, să-mi dai gang. Ești prost că nici n-am făcut jungla. Eu nu știu să mă joc cu Gragas ăsta, e gras, e prost. E ca bilă. A vrut să zic. Du-te dracului. Mamă, că săgeți în mine am. Bă, Mamă, nu. Bă, bilă, ce nenorocit ești. o să formez eu. Bă, dar mi-am luat itemul de data trecută. Ce drept? Dar bețivul numărul 1 nu intră? Care? Mircea. Lasă. Bă, nu mai am mană, să-mi dai blue, bă. Da. Nu l-am luat, eu ce-l dau, ce? Te-ai Numai gândit, mă? figurii, pe văcarul Bă, ăsta. dar ce bine joacă ăștia, bă, stai. Eu am impresia că pe ăștia nu-i putem atinge, bă. Ce-a făcut ăsta, mă? Ce și-o dat? O luat pe și uite-l cu face. Și-o dat Lupul ăsta are W. pare la gură. Bă, Robi, mi-aduci în parc o apă pe șeful. Ce mă accesezi, bă, Q sau W-ul pe ăsta? Bă, dar bea ăsta la apă. Ia-ți dracu, Bea, știi bea, că bea. pe tine nu mai trimite pe copilul ăla. Bă, Robi, adu și prește. Prost ăsta, e turbat, am de. Ia-ți dracu o sticlă de apă, nu mai trimite. Faci copilul la kilometri. Ăsta știe ce înseamnă bilă, că el îi comisionează. Da. Bă, la ce dă ăla cu săgeți. E un alcoolic, ăla. Ia și beau și zice. Eu nu știu cum să mă feresc de săgețile noastre. Oh, shit.
Mă duci, bă, Vlad, ce maxezi, bă, pe Gragas? Q sau W? Mamă, ce ping mare am. Mere și Băi. mult greu. Da, în bursuc. Bogdan Plădău. Bursuc, Ce mă, cu mine vorbești? ce maxezi, mă, pe Gragas? Ți-am zis de 3 ori Q, ești prost? Q? Q, da. Nu W. Nu. W după aia. Sau EU, la liberă alegere. Eu cred că W, că Q-ul cam Nu, ratei. păi și atunci ce mă întrebi? Ce prost ești, ce youtuberi stau? Nu avea dreptate, Vali, de la net. Hopa. Mă, eu ți-am zis, mă. M-am conectat pe hotspot și mere, mă. Intră, Tu crezi că-s fraier? dar nici nu știu. Nu răspunde. Te dăra Nici cu în deștept. capul calculator, mă, fraier. Da, de aia de erori. Bă, dar tu faci live sau vlog? Nu, mă. Filmez. Și le editez și le postez după aia. Ce șmecherii Gragas, îmi place să mă joc el. Ce gras. A, dar tu nu pui tot meciul, mă. Păi Nu mă numai depinde. faze comice. A, nu mă fac Păi da, tot De exemplu, meciul. când deschizi tu gura. puși pula, bă, Ioan. Vorbește frumos, cioară. Nu, că tai. Pun eu Bine, cenzură. nu ți-e mă rușine că se uită oamenii, mă, se uită. Se uită copii, frate, de ăsta e prost, n-are educație, n-are crescut în junglă. Eu când i-am zis să Bateul supăra ăsta. pe mine. Ți-e bă rușine, bă. Vine Heimendinger ăla și nu știe să dea SS. Ce se semnă că e prost, junglă? Că să dai SS junglă, ești nebun? S-a zis cineva să stai tu, mă, mutule. Pe care să dea SS? Că hai mă, e junglă. Ăla dă pe mid. Hai mă, e junglă, mă, nebunule. E junglă? Da. Vrei să Ferească stingem Dumnezeu. Ce stil de joc e ăsta? stinguri, șef. Mersi. Oh, oleu, cum și-a dat stilul ăla. Vedeți că vine ăla cu teleportul. Vine Warwick cu teleportul undeva. Shit. A, direct pe mine. Dă, ține-l, dă. Stai cu minte. Stai cu minte că e greu. Stai cu minte. Că dacă nu dădeam viață, fugeai cu ei. Mersi. Mă scuz pentru limbaj. Nu e Eu nu nimic. vorbesc așa de... Nu e nimic. Las că pun eu cenzuri. Bă, dă-i mai ce că-i strici vlogul ăsta, te uiți la Andy Popescu, dă-i mai ce. Bă, Dani, dar să faci de-alea, bă. Cu A, mă, Daily vlog. da, când vorbește Bila, îi pun așa fața. Când ești cu Miclăuș să mâncați ciorbă, faceți. ce mă este ăla. Nu mai Bă, n-am mană, frate, dă și mie un blue. Bă, ești nebun? Într-un minut vine. Bă, la Bill a murit? Dă nisipă mult. Bilă, Bă, dar nu cine să mai care vorbească e, mă? ceva. Al zis ceva. Bă, Bila care e? Bilă e bilă, mă. Ah, pe nu, dar mă gândeam că ei nu ești cu noi. Ei nu, îl batem și pun Herald. Hai să-l batem repede că mi expiră. N-am timp de el. Bă, că e mort. Ah, Vezi că vine Hamer. uși, bă, Sunt ok. că vine Heimer. N-are ce să-mi fac. Bine de n-ar avea... Uite, pe da. Nu, că e pe botul ăla. Râțe. E care Unde e, mă? Nu vine să-i o dăm. E pe bot, mă. Vezi că Am zis, cred, n-am zis sigur că vine. nu ia Uite-l. Am Dă-i pe el. văzut. Hai, mă, încoa. Mai jucați după? Da, pe ce ușit. Ah, Da, n-am ca să-mi dau mi-am fiș. spune de pe telefon. Trebuia să-ți dai La flash. dublu, bă, ești prost, am crezut că-l bate, mă. M-au prins bine, frate. Mai jucăm, Denis, să-ți mergem? Ma, fii atent că se stinge șeful. Ia uite ce Pierde face aici asta, mă. de campionat. Bă, Hai că-s pe bot, bă, băieți, hai pe ei. Hai pe ei, bă. Stai, mă. mamă, că mai pot să ajung la asta. Hai, băgați-vă unul. Am dat ultă, frate. Stai cu minte. Te băga. Mor. Îi bateți? Am 7 2 de Hai, aici. lăs. De așa.
Ai auzit? Mhm. E 11 obscur. Miclău își doarme, frate, la n-are nicio treabă cu jocul ăsta. Nu mai aveam baterie, mă, băi. Termin. Du-te, mă, și culcă-te. Dar eu nici nu mă știu. Go, make a pose. Mai durește. Iar a picat netul ăsta. Ziunea. Hai că venim. Nu l-am salvat pe ăsta. Tu ai ultimata, nu? Eu? Cine, eu? Nu, da. Nu. Am dat. Nu mai ai? Oare, mă. Nu mai am, băi. Hai că vin Dani să-i încingem pe ăștia doi. Ia, ia uite, jumătate de viață din echiu. Mult dai, bă. Vedeți că ăștia nu Da. stai. S-au dus acum. Vine pe mid, vine. Vine pe mine. Mă, ce pleznic ăștia. Să vină că Bă, ești. Bile, ce faci? Te-ai pus să dormi? Nu. Bă, vezi că eu am multa, frate, ți-arunc. Haideți văd cum bag și eu. Hai, bă, intrați aici. O să dă ca să fie. Bă, Andrei, dar n-ai flash, mă. Cum ce, băi? Eu nu știu. Bă, cât de casa din ăla să-mi dau piciorul. Ia vină cu Ăla dă mult, mă, casa din ăla. Hai că eu dau eu, Ăla să e vină de cu căcat. N-are, are 5 cu Yes. 3. Am luat, Ia da, Dan. facă-s fraieri. Hai că-l fac eu repede. Voi bateți-vă cu ei. Da, fă-l tu repede, relă. Nu tu. Vino, bă, încoacă, ne bat ăștia. Captă m-a făcut dragă. Ia uite. Hai. Oh, shit. Hai, ceva. Rela, ai ulta, bă. Ah, N-ai. ce pro ești. Și acum dai și tu ultimata, Mamă. E bă. Bă, ne luăm, ne Am luăm. vrut să-i fentez, dar nu mi-a Ne reușit. luăm, că Dan a intrat singur în pa baronul. E ceau cu noi. Nu e, mă, ce. M-a vrut un Bine. timp mai prost. A ieșit Bileu, nu zice nimic. Chiar a Nu ieșit? mai. Chiar o ieșit bilă. Da, au Denis. ieșit, nu mai. Denis e. Eu vă aștept, mă uit la meci, ce face. Ce Serios? fac baronul, bă? Să nu urmă. Ce minut ești? 17. Noi 20-30. 17-30. Îți dă cu 3 minute, nu? Da, a făcut baronii jegoș. Baronul. O luăm. Băi, acum nu vă bateți. Ca un baron ăștia, așteptați să expire. Bă, dar ăla-i prost. Mamă, ce idiot. Ăla e nu, bro. O fi dat de asta, poate, da. Primer și fac. Asta din o să ne spargă oricum. Da. Eu dacă mi-am luat stană, gata. Da. Azi def, bă. Stăm de așteptăm să se ducă buff-ul și gata pe ei. La level 9, mă. Păi dacă n-am putut niciun milion. Păi stai lângă ea sună și îți faci experiență. Da, e fain aici ca la PUBG. Să știi. Da, De aia și obsedați cu PUBG-ul. Vei, Andrei, nu te dă acolo, nu te dă acolo, că e capcan. Hai, mă. Nu intra la ele. Ia uite-l, pe casa. Da. Fix nu e intra. Dacă nu-i casa din, e ok, bă. Bă, să din pe aici, aveți grijă. Eu să știu. Pune ori de aici, Radu. Sau Andrei, careva. Puneți ori. Cine a redu?
Îl iau eu. Sau vrei să-l iei tu? Nu, ia. Mamă, ce word ai pus, Radule, bravo, mă. Bă, Băi, dragon, e teroare de ăștia. puneți word aici. Nu am. Bun. La bloc, mă duc pe el. Ce slabă scoaie. Hai bă, vine cineva. Bă, mă duc pe casa din poate îl prind, dar nu cred. Te bate la mă la 1-1 pe prostule. Ce să bată asta, mă? Uite că și-a dat flash-ul fraier. Are Nu, ultimata mă, aia pe ai, nas. nașpa. Greu să-l prind. Și când îl E mai prins, îl încet. prins cu toți. Băi, vine baron. La ce te jur? Ți-ai Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l. Hai că, nu știu dacă casa din nou să-și dea bă. Cred că Hai că e mișcă. la baron. Nu e pe aici. Nu. Hai să batem pe ăștia, mă. Hai pe Veni ăștia. ceva. Hai că vin și E eu. ca o boală de piele. Piciul ăla. Nu, arunca ultimata. O, ce bine am dat-o. Hai. Eu ce prost ești. Am dat misclick. Da? Să dea micluș ăsta ulta. Cred că e casa din jos, bă. Mă duc eu, mă duc eu. Mai își dă teleport și eu. Nici n-ai, bă, veniți bază, că Pușați, pușați, mă duc eu. Hai. Pușați, mă. Ce avem, mă, cu jucările tale, marșuci? aoleu, m-a sărit. Vedeți că ăștia sunt aici jos, nu mai e nimeni. Mergeți bază. Băi, țineți-mă un pic. Ce fain e furat dragonul ăla, bă, Dan. Mersi. Nu. Ai ce Dar dă prost prea am mult jucat. casa din ăla, bă, M-am încurcat în butoane. Aveam ea și piciorul. Au, nu vă mai băgați. Gata, meci. GG. Ce nici n-ai dubă. cum să-l prinzi pe Borutan ăla. Poți să ieși de aici, că am pierdut. Aveți ultima asta. E, Hai. Fai de cap, mă. Moare Warwick. Nu moare. Nu moare. Moare. Ce prost. Gata, îl câștigăm pe ăsta, fii atent. da. Bă, de asta. Asta mare. Hai pe ăștia trei. N-am eu. Și le face viața. Ia minunică, mă duc eu după ei. Ma. Ah. Oh my god. E tot pula mea. Nu te Mamă, ce combo. Frumos combo, băieți. O moară. Lasă, bă, am încercat. Nesimțita. la pletosul ăla mic cu Facem creier. pe
Mamă, ce a dat-o. Cum? A fost greu să apese pe tributor. Zici că e leg. Zici că e lectiuș. Ble, dragonul. Aaaa. Ne luam noi solo. Altfel stătea treaba. Acum trebuie să avem de la bătea asta. Eu am red. Nu, mă. Puteam să jur că e aici. Puteam să... Ești în spate, bă. Bă, dar nu. Vezi că vine și casa de... M-am omorât în 0.33. Hai microuci în bază. Am luat bătaie. Mere dansați în fața Nexusului. Ma, când vine asta, zici că e leg. Ei, gata, mor. Ce prost e ăla. Degeaba ți-ai mai dat zonea, mă. Dinamit îl cheamă pe el. Uai, ce dau. Îmi frică. Băi, încă 5 secunde registrați. Hai, că e gata. Dă-i ultimata, dă-i ultimata. Andrei, dă-i ultimata pe ei. Da, unde? E gata. It's hard for me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause